Bună seara, doamnelor și domnilor, și bun găsit la jurnalul TV Sud. Iată care sunt principalele teme ale zilei. O mașină s-a izbit de un copac la Drăguin. 5 persoane au ajuns la spital. Se mai deschide un tronson din centura Târgu Jiului. Lucrările ar trebui finalizate în 3 luni. Transalpina rămâne închisă. Drumarii spun că zona este un pericol. Detalii imediat la jurnal. Un grav accident de circulație s-a petrecut în această după-amiază în Drăgoieni. 5 persoane, dintre care 2 femei și 3 bărbați, au ajuns la spital cu multiple traumatisme după ce autoturismul în care se aflau a părăsit partea carosabilă și s-a izbit de un copac. Echipajele ISU ajunse la fața locului au constatat că în urma impactului o victimă rămăsese încarcerată. La fața locului s-au deplasat de îndată 2 autospeciale pentru descarcerare, o ambulanță Smurd, o autospecială pentru transport victime multiple din cadrul ISU Gorj, precum și 2 ambulanțe din cadrul Serviciului Județean de Ambulanță Gorj. 5 victime, 2 femei, ambele cu vârste de 24 de ani și 3 bărbați cu vârste de 38, 39 și 46 de ani au suferit mai multe răni și au fost transportate la spital. Una dintre femei a fost încarcerată, dar toate victimele au fost conștiente și cooperante. Am fost solicitat să intervenim pentru gestionarea unei situații de urgență generată de un accident rutier produs în localitatea componentă a municipiului Târgu Jiu, Drăgoieni. La fața locului s-au deplasat 2 autospeciale pentru descarcerare, o ambulanță Smurd și o autospecială pentru transport victime multiple din cadrul instituției noastre, precum și 2 ambulanțe din cadrul Serviciului de Ambulanță Județean Gorj. Echipajele de intervenție constată că din 5-6 ocupanți ai autovehiculului, unul dintre aceștia rămăsese încarcerat, iar alți 4 au suferit lesii multiple. S-a intervenit pentru extragerea în autovehicul a persoanei încarcerate cu un comitet cu operațiunile de acordare a primului ajutor calificat pentru celelalte 4. Toate cele 5 victime au fost transportate la unitatea de primiri urgențe a spitalului din Târgu Jiu în stare de conștiență și cooperante. Este vorba despre 2 femei și 3 bărbați. Bărbatul, care se afla la volanul autoturismului în momentul accidentului, deținea permis de conducere corespunzător și nu se afla sub influența băuturilor alcoolice. În cursul zilei de azi, polițiști din cadrul Serviciului Rutier Gorj au fost sesizați prin apel 112 cu privire la producerea unui accident pe drumul național 67. Din primele verificări efectuate de polițiști ajunși la fața locului, a reieșit faptul că un bărbat în vârstă de 26 de ani din localitatea Țânțăreni, în timp ce conducea un autoturism din direcția localității Scoarța spre Târgu Jiu, a părăsit partea carosabilă, intrând în coliziune cu un copac. În urma impactului a rezultat rănirea a 5 pasageri din autoturism, 3 bărbați și 2 femei, care au fost transportați la spital în vederea acordării de îngrijiri medicale de specialitate. Conducătorul auto deținea permis de conducere corespunzător și nu se afla sub influența băuturilor alcoolice. În cauză, polițiștii au întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă. În continuare, polițiștii efectuează verificări în vederea stabilirii cu exactitate a tuturor cauzelor și circumstanțelor producerii accidentului. Clipe grele într-o familie din Gorj, vârstnica de 73 de ani care a ajuns în stare extrem de gravă la spital în urma unei explozii produse în apartamentul în care locuia, a încetat din viață seara trecută. Reprezentanții unității medicale au declarat că femeia prezenta arsuri pe o suprafață de 80% din corp, starea sa înrăutățindu-se de la o clipă la alta. Deși medicii au depus tot efortul de care au fost capabili pentru a o salva pe bătrână, din nefericire septuagenara s-a stins din viață. Potrivit pompierilor gorjeni, cauza probabilă de producerea exploziei urmată de incendiu o reprezintă o acumulare de gaze provenită de la aragazul din bucătăria imobilului. Polițiștii au preluat cazul și efectuează cercetări, prejudiciul ridicându-se la suma de circa 20.000 de lei. La data de 7 mai 2024, polițiști din cadrul Poliției Municipiului Târgu Jiu au fost sesizați prin apel 112 cu privire la producerea unei explozii la un imobil situat la etajul 3 al unui bloc din municipiu. În urma exploziei a rezultat rănirea unei femei în vârstă de 73 de ani, proprietara imobilului, care a fost transportată la spital în vederea acordării de îngrijiri medicale de specialitate. De asemenea, au fost constatate daune de aproximativ 20.000 de lei. În cauză, polițiștii au întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunilor de distrugere din culpă și vătămare corporală din culpă. Femeia are 2 fete care locuiesc în Spania și un băiat care locuiește în Târgu Jiu. Încă un tronson din centura ocolitoare a municipiului Târgu Jiu ar putea fi dat în folosință în următoarea perioadă. Întreaga lucrare, ce are deja 8 ani de întârziere, ar trebui finalizată la sfârșitul acestei veri.
După primii kilometri deschiși circulației pe varianta ocolitoare a municipiului Târgu Jiu, constructorul promite un nou lot care să fie dat în folosință înainte de termenul de finalizare a lucrării în ansamblu. Reprezentanții autorităților în domeniu spun că firma este verificată periodic și până acum lucrările se încadrează în graficul stabilit. Pe varianta ocolitoare a municipiului Târgu Jiu suntem în termen, sperăm să reușim deschiderea încă unui tronson de drum înainte de finalizarea contractuală, de termenul contractual, să mai deschidem încă un tronson de drum. Antreprenorul și-a asumat această deschidere. Sperăm că va reuși. Am avut aceste precipitații care întârzie. Știți foarte bine, fiecare zi de ploaie este o zi, două de oprire a anumitor tipuri de lucrări. Dar sperăm să încadreze. Dacă nu, oricum termenul va fi respectat. Aceasta este promisiunea antreprenorului. Centura ocolitoare a municipiului Târgu Jiu, începută în 2014, a avut ca prim termen de finalizare anul 2016. Două firme au lucrat pe șantierul care a intrat în al 8-lea an de întârzieri, ambele italiene. Inovație în salvare montană. Cea mai performantă ambulanță montană din România acum este operațională în Gorj. Acest lucru a fost posibil prin sprijinul Consiliului Județean, care acordă o atenție deosebită modernizării și eficientizării serviciilor de urgență medicală din județ. Consiliul Județean Gorj a alocat resursele materiale și financiare necesare pentru a menține și a dezvolta serviciile de salvare, în special în zonele montane și alte regiuni greu accesibile, care constituie peste 40% din suprafața județului nostru. În acest context, în cadrul unei inițiative inovative, Consiliul Județean Gorj a dotat serviciul Salvamont cu cea mai performantă ambulanță de teren din România, destinată intervențiilor în zone montane și alte locuri greu accesibile. Aceasta reprezintă o premieră națională și a fost concepută în colaborare cu salvamontiștii din județul nostru. Este vorba de o mașină complexă de intervenție în teren montan, o mașină cu capacitate de transport pacienți, deci este o ambulanță, dar caracteristica ei este această dotare specială pe care o are, pentru că în această configurație pe care am gândit-o și pe care am prezentat-o Comitetului Mondial de Salvare Montană la congresul de anul trecut din Italia și care a întrunit toate aprecierile specialiștilor, prin această dotare, repet, avem capacitate de intervenție pentru 5 salvatori montani, 2 salvatori aero, avem echipament cu drone de transmisie live pe monitorul din punctul de comandă din dispecerat sau din monitorul montat pe mașină, avem echipamente de urmărire cu infraroșii, avem echipamente medicale și vorbim aici de defibrilator, monitor de funcții vitale, aspirator de secreții, deci tot ce ne-ar trebui pentru a menține funcțiile vitale a unei persoane în clipa în care o transportăm de pe munte. Credem noi că este o investiție extraordinară, este un exemplu cu ce se poate face bun în acest moment și noi sperăm ca prin acest echipament să nu numai că să mărim parcul auto și mașinile de intervenție ale serviciului Salvamont, ci și să oferim servicii de mai mare calitate. În această configurație avem montată targa pentru transportul pacientului, monitorul de funcții vitale, defibrilatorul, trusa medicală, aparatul de detecție în apă, echipamentul de intervenție pentru salvatorii aero, drona cu transmisie către centru de comandă, iar în partea de sus, în acele genți, avem echipament de intervenție la înălțime, avem echipament de intervenție pentru 5 salvatori montani, deci practic, în orice clipă, salvatorii montani care se dau jos din mașină pot interveni fie terestru, fie pe cale aero. Targa are capacitate de transport cu roți, deci poate fi folosită în absolut orice teren. Deci cu această mașină putem să intervenim cu promptitudine în absolut orice situație. Cât de necesară e o astfel de mașină? Ținând cont că aveți și încă aproape, vă sunt necesare toate aceste echipamente? Mașina este necesară pentru că diversitatea acțiunilor este din ce în ce mai mare. Vedem că și numărul acțiunilor crește și trebuie menționat că anul trecut, din cele peste 300 de intervenții pe care le-am avut, peste 60% au necesitat transport al accidentaților cu o mașină de transport adecvată. Această inițiativă servește drept model de bune practici, oferind un exemplu valoros pentru alte regiuni din România sau chiar pentru alte țări interesate de îmbunătățirea răspunsurilor în situații de urgență, a transmis Cosmin Popescu, președintele Consiliului Județean Gorj. Reprezentanții Direcției Zonale a Drumurilor Publice au reacționat după ce deputatul Radu Miruță a acuzat că Transalpina este ținută închisă nejustificat. Drumarii spun că șoseaua este un pericol pentru că se desprind bucăți de stânci care cad pe carosabil.
După ce deputatul USR Radu Miruța a arătat cu degetul spre autoritățile de profil că țin închisă Transalpina deși zăpada s-a topit, reprezentanții Direcției Regionale de Drumuri Craiova au postat imagini cu bucăți de stâncă rostogolite pe drum. Purtătorul de cuvânt al instituției, Cristian Tudor, spune că parlamentarul nu avea voie să intre cu autoturismul pe tronsonul închis circulației. În primul rând, am dorit să-l felicităm pe domnul deputat USR Radu Miruță, domnul deputat de Gorj, pentru condiția fizică de care a dat dovadă, pentru că a urcat 6 km, noi sperăm că i-a urcat pe jos, nu a pătruns cu mașina pe un drum închis circulației publice, astfel nu a încurajat încălcarea legii și către ceilalți participanți la trafic, iar după ce și-a făcut acel live, noi sperăm că a anunțat imediat autoritățile, poliția rutieră, jandarmeria, salvamontul, că niște oameni sunt în pericol pentru că au intrat într-o zonă închisă circulației publice, se vede în filmarea dumnealui că erau foarte mulți oameni acolo cu mașini, ATV-uri, și sperăm că a anunțat imediat poliția să intervină, să ia măsuri pentru că oamenii erau în pericol, pentru că acel drum este închis circulației publice. Și în altă ordine de idei, nu știam că domnul deputat Radu Miruță, domnul deputat USR, este de meserie drumar specializat în siguranța circulației. Reprezentantul de RDP pune declarațiile parlamentarului de Gorj pe seama campaniei electorale și susține că drumul s-ar fi putut dezăpezi dacă Ministerul de Resort achiziționa utilaje mai performante. În altă ordine de idei, nu l-am văzut pe domnul deputat Radu Miruță, domnul deputat USR de Gorj, să se agite atât de mult de Transalpina cum se agită acum în campanie electorală. Am vrea să rugăm să nu ne mai amestece pe noi în această luptă electorală. Nu l-am văzut să se agite atunci când colegul dumnealui a condus Ministerul Transporturilor și putea să ajute Transalpina cu alocarea de fonduri necesare pentru finalizarea tuturor lucrărilor și asigurarea unor condiții de circulație mai bune și mai în siguranță, astfel că aceasta să poată fi deschisă cu mult, mult mai înainte de termenul acesta care este acum și putea să aloce fonduri pentru achiziționarea unor altor tipuri de utilaje. Transalpina va rămâne închisă, însă nu se știe până când, asta deși nu a fost dat un termen până la care tronsonul să fie pus în siguranță. Sindicaliștii cer demiterea Casei de Pensii Gorj după valul de dosare câștigate de foștii salariați ai CEO, care obligă instituția la recalcularea pensiilor. Oamenii obțin chiar și 2000 de lei în plus la pensiile lunare, sume stabilite de instanțele de judecată. Peste 300 de foști angajați ai complexului energetic Oltenia au câștigat definitiv în instanță împotriva deciziilor date de Casa de Pensii Gorj, obligată să recalculeze veniturile oamenilor. Sindicaliștii acuză conducerea instituției de rea voință și spun că procesele pierdute pe bandă rulantă sunt plătite din bugetul statului. Păi poate tocmai ăsta este interesul, ca oamenii să piardă și timp și bani prin instanțe, dar până la urmă oamenii își recuperează banii, își recuperează cheltuielile de judecată pe care le plătește Casa de Pensii Gorj, bineînțeles din banii contribuabilor, că nu puteți doamna directoare de acolo din buzunar. Asta e una. Eu nu știu de ce să-i acuz pe oamenii ăștia de la Casa de Pensii, ori de neștiință, ori de neputință, ori nu știu ce se întâmplă, de atâta timp cât nu pot să pună o lege în aplicare. Adică este o lege în sensul ăsta, n-ar trebui să mai facă atâtea comentarii, să mai facă pe grozavi acolo. Liderul cartel Alfa Gorj, Alin Munteanu, cere demiterea conducerii Casei Județene de Pensii. Nici nu înțeleg de ce această doamnă directoare încă este în poziția de director când dumneavoastră ar trebui nu se ocupe alt post mai mic. Din punctul meu de vedere, ar trebui să părăsească Casa de Pensii Gorj cu totul, să nu mai stea acolo, la cât de mult rău a putut să le facă oamenilor. De la aplicarea legii 197, care prevede reducerea vârstei de pensionare, numeroși angajați ai CEO au protestat împotriva deciziilor date de Casa de Pensii Gorj, acuzând că nu respectă prevederile din actul normativ. Salariile de la privat nu pot fi la fel de mari ca la stat sau ca la complexul Oltenia, o spune un antreprenor care a criticat ghidul pentru fondurile de tranziție justă. Lefurile din sectorul privat în județul Gorj sunt incomparabil mai mici față de domeniul public și nu pot fi aliniate. O recunoaște un antreprenor local care spune că la stat se plătește și nemunca. Partea de recalificare și de a ajunge în zona de productivitate, clar, un antreprenor în momentul de față nu poate susține un salariu de la, cum ați comparat dumneavoastră, bugetul de stat, unde... Dăm exemplu, partea de top management clar va fi comparabilă, dar zona de calificat și recalificat să fie total diferită față de CEO. Mă uit, ăsta e tristul adevăr, mă uit și compar grila salarială unde vorbim în unde nu există comparație de productivitate.
Diferența în stabilirea salariilor la privat și la stat este dată de profitul pe care patronii îl urmăresc pentru propriile afaceri. Un antreprenor la final de lună trebuie să aducă profit. Nu există ONG, există un om care și-a asumat toate riscurile pentru a deschide o afacere, inclusiv unde are o finanțare europeană. Vorbim în momentul de față pe tranziție justă de 170.000 de euro pe cap de angajat. Dar lucrurile astea trebuie gândite ca industrie, ca zone de producție unde plus valoarea este mult mai mare. Un angajat trebuie să aibă o plus valoare mult mai mare decât accesarea de fonduri, efectiv ajutorul în sine. În județul Gorj, numărul angajaților este puțin peste 79.000. Angajații CEO primesc majorări salariale de până la 700 de lei. Sumele au fost stabilite în cadrul ședinței comisiei mixte. Există și excepții. Pensionarii care au contracte cu compania nu vor beneficia de măriri. Sindicatele și administrația Complexului Energetic Oltenia au stabilit în ședința comisiei mixte ce a avut loc ieri cum să fie repartizat fondul de promovare-armonizare salarială. Acesta este prevăzut în contractul colectiv de muncă. În urma negocierilor, cele două părți au convenit ca angajații să beneficieze de o valoare medie brută de 200 de lei din respectivul fond. Valoarea majorării salariale nu poate fi mai mare de 700 de lei brut pe persoană. Hotărârea luată în comisia mixtă îi exclude pe pensionarii care s-au întors la companie. Aceștia nu vor beneficia de majorarea salariului, care, în cazul lor, se cumulează cu pensia. Urmează grupajul de știri pe scurt. Administrația Națională de Meteorologie a emis o nouă avertizare de instabilitate atmosferică temporar accentuată. Sunt vizate 12 județe, printre care și Gorjul. Potrivit meteorologilor, până astăzi la ora 23 vor fi perioade cu instabilitate atmosferică accentuată, care se va manifesta prin averse torențiale, frecvente descărcări electrice, grindină, intensificări ale vântului și vijelii în Oltenia, nord-vestul Munteniei, vestul și sud-vestul Transilvaniei, precum și în Carpații occidentali și meridionali. Intervale scurte de timp sau prin acumulare, cantitățile de apă vor fi de 20-25 de litri pe metru pătrat și izolat de peste 40 de litri pe metru pătrat. Elevii claselor gimnaziale și de liceu vor beneficia de o nouă bursă începând cu anul școlar viitor. Bursa de reziliență, în valoare de 300 de lei pe lună, va fi acordată pentru minimum 30% din elevi, potrivit unui proiect al Ministerului Educației. Metodologia pentru acordarea burselor în anul școlar 2024-2025 a fost pusă în dezbatere publică pe site-ul Ministerului Educației. Ligia Deca, ministrul Educației, a declarat că bursa de reziliență o vor primi elevii care sunt în prima treime a ierarhiei din clasă, au cel puțin media generală 7 și nu primesc o bursă de merit. Potrivit unor estimări ale Ministerului, cel puțin 164.000 de elevi se încadrează în aceste criterii. Jurnalul TV Sud a ajuns la final. Numele meu este Diana Țigu și vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți alături de noi!